Salut, prieteni! Astăzi o să vă arăt un sistem de tavan cum se face în Franța. Un trasat de 60 în 60 și acum o să folosim bridele astea. Așa se folosește în Franța. Am laserul acolo. Nu prea se vede pe cameră. Am revenit. Am terminat de pus bridele. Și acum, uitați. Aceeași direcție. Uitați. Știu că vă dă puțin cu virgulă, dar aici n-am avut altă soluție decât să pun bridele așa și invers. Fiarele o să vină așa, iar aici o să întorc sensul. Da, o să vă dea cu virgulă treaba asta, dar o să vă arăt după ce o să pun vata și fiarele. O să vedeți.